Ei bine, salutare și ne auzim la un nou episod de Stumble Guys. Acum o să ne jucăm Stumble Guys de Brawl Stars. M-am lăsat, m-am jucat foarte mult Stumble Guys. Am completat și pe Asmina și pe Sherry Bear. Pentru că vreau aici astea trebuie să-mi iau Raise Bear. Și acum să ne jucăm la eventul ăla de iepuri. Ca să-mi fac gemuri, să ne jucăm aici ca să-mi iau skin-ul ăsta, Raise Bear. Ca să-mi completez. Bine, nu prea mai am foarte mult. 1, 2, 3, 4. Fără să ai cam 3. Așa că trebuie să ne jucăm ceva mult. Așa că hai să începem și peste 10.000 de like-uri. Dacă mai aveți episoade de Stumble Guys. Stumble Guys. Dacă să vedeți episoade de Roblox, canalul principal ăla cu Roblox, să-l aveți în descriere. Răzvenel lui T. Dați-mi abonare. Să ne jucăm acolo, ne jucăm Roblox. Unde biuțe, Rainbow Friends și alte mape. Și dacă cumva vă juca Roblox, intrați acolo pe canal. Și noi hai să revenim la Stumble Guys-ul nostru. LOL, ok. Am intrat și match și mi-a dat Tetherfall. Mi-a dat Tirefall. LOL, mamă. Toată lumea ia să se califice. M-a calificat. Ok. Cocenii. Vreau să-mi iau și skin-ul ăla de dacă mi se pare destul de mișto. Și le-am și pe toate. Nu, de Sherry Bear. Nu Sherry. Ăla de Gummy Bear, parcă. Da, Gummy Bear. Ăla care a fost la pe mine, dar nu se pune. M-am colectat doar două, țiu. Nu! Stay down. Mamă mia, mamă. Ida. Mamă, spuneți în comentarii cum la voi a fost vremea, la mine a fost destul de tare. Adică tare fiind a plouat. A plouat cu piatră și... Nu de foarte mult timp a plouat cu piatră și... Parcă vine așa mirosul ăla clasic de ploaie, gen. Și mai și tună. Și astăzi am ieșit la joacă. Canalul lui Cosmin, îl aveți în descriere. Al lui Claudiu, doar să sun Claudiu în comentarii. Doar să sun Claudiu dacă mai filmează pe el. Și o să-l bagi pe în următorul episod. Și să-mi spune și numele său. La canalul lui Cosmin îl aveți în descriere. Retro Lobo a fost epica mea favorită. Mă, dar ce-am ping atât de mare? Ce-am avut atât de mult lag? LOL. Ok. De Brawl Stars nu o să mai postăm pentru că m-am lăsat. M-am plictisit efectiv de Brawl Stars. M-am plictisit de Brawl Stars. Pentru că se face într-o dată trofee. Mă mai joc eu așa. Of, chiar la plictiseală, dar nu o să mă mai joc pe filmare. Și o să postăm cu Stumble Guys. Dacă ne tăcem. Întâi după asta o să ajungem la 20 de gemuri și o să ne putem juca. Ok. Și pus cam și un de la roată. Dacă îmi pică 500 de gemuri, e clar că pot să-l iau. Dar pe să l-am completat. Am jucat destul. Iarăși bug-ul ăla sau mi se... A, nu. S-a schimbat animația? Sau mi s-a părut mie? Cred că s-a schimbat sau mi se pare mie că este animație schimbată, vere. S-a văzut un pic diferit acolo. Bine, eu sunt aceea să sare aici. LOL. Eu nu eram pe cont, o să un cont nou, dar este și un cont foarte norocos. Ok.
Cotcenii, nu. Cotcenii. Nu știu dacă minim nu te califici până la 10, nu mai e șanse. Până la 5. Până la 1. Trebuie să califici minim până în 10. Califici în 10, nu prea bine. LOL, am șanse, ok. Aparent m-am încurcat, sorry. Să ne încurcă și omul ce vrei. Ok. Căcini. Crunch. Eu fac crunch pe huza de la telefon. Crunch. Ok, pe canal o să postăm mult pe tabletă și... Da. Mamma mia. Mamă, ce era să pic acolo și ați văzut? Ia. Il Lucky Kajibu. Fac și il Lucky Kajibu. Lucky Kajibu. Apoi cu piatră la noi. Bine, la mine. LOL. De ce am crezut că mi-a închis filmarea? Pentru că nu prea se vedea ăla bine. Nu, mai ok, că pot să mă ocup mai mult la joc. Să și vorbesc. Pe bombardament să nu stai niciodată așa că te vine unul și îți dă pumnul sau piciorul. Pumnul îți dă și mor. Sau inimioara. Ok, am noroc că m-am pus în spate. Mamma mia. Baza pe asta nu trebuie să stai niciodată de ceva. Trebuie să te învăț cam ceva de genul. Ca să nu taie bomba. Mine nu să-ți dea un punct sau o inimă. Că dacă stă, nu prea ai ce să faci. Bine mai aici. Uitați. Ăla vă să-mi dea inimă. Să mă ia și să mă duc în apă și să mor. Să mor. El Lucky Kaji, boom. Ce? Mamă, cum s-a dus l-ați văzut? Vedeți, a explodat bomba. Fix acolo unde m-am dus eu. Da. El Lucky Kaji, boom. Alo? Mi s-a blocat jocul. Ok, poate mă uit un pic de bug. Merge cam naș pe tableta. Mam! Ok. Yep, ok. Nu o să ne mai jucăm aici și... Na. E bine să cum dau gemoșini legendare gratis. De cealaltă la care să dea robotul ăla, nu prea am avut cum să-l iau pentru că nu mi-a picat niciun skin. Îmi doar roata de skin-ul. Trebuie să fac contul ăsta. Pe să sigur îmi picau din două. Că pe contul ăsta am foarte mult noroc, vere. Apoi în contul ăsta e foarte norocos. Am destul de mult timp creat. Dar am și retrorobul pe el, am și megalodon. Bine, retrorobul a fost mai mult creu pentru Crăciun. Megalodon pentru vară. Ai și el. Ai și Răcap, Pigava. Așa spune ăla, epic. Ai și tu. Cred că al doilea. Cred eu că al doilea. Uite despre asta ziceam eu. Că nu ai de ce să mai gay. Că mai este nu ai cum. A fost la package. Eu și special, dar îmi place mai mult skin-ul ăsta. Epic asta.
O să facem un cred că un short în care vă arăt toate skinurile mele preferate din Stumble. De la uncommon până la special. De la al. De la acolo. Și era pe toate gen, adică, nu. Bine, nu venea pe toate la al, venea pe categorie, adică venea dat începem. Așa la al, că sunt acolo și așa, în common și commonurile. După aceea, rară, așa. Și așa că o să facem un short. Așa că stați pe canal ca să vedeți. Nu cred că îmi lipsea săritura de pe ăla pe ăla. Da, bășiar. Mamă cum am dus acolo și jos. Am mai luat doar 2 uri. Nu și o capiber. Capiber. Ok, dar abia și o să se lanseze skinurile alea miticile, se văd și rarități pe lea și speciale au o nouă formă, au o nouă remodel acolo așa jos. Așa am văzut. Nu! Mamă, ce m-am salvat! Mamă, ați văzut că aici m-am salvat acolo, dar am picat. Bă, ce păcat. Nu să calific, lol. Lolitas. Bravas. Ok. Cotcienni. Cotcienni. Bun. Crunch. O să mă apuc de brosar când bagă boxul. E bine, mă așa. Nu mă brosar. Am joc la plictiseală. Și vere. Deci, dacă bag... Da, nu mă apuc. Deci dacă bagă boxul de-a stricate. Stricate mă refer, adică să spice bling-ul și are. Să spice... Nu știu, vere. Bling-ul nu este o idee rea să spice, dar să spice foarte rar, gen. Nu știu dacă poate unii vor să-și iau din skin mai șmecher. Să te bling doar din prima. Asta ar fi o chestie. Dacă bag infinit, să spici infinit, ca alea. Nu mă mai apuc bere. Mă las direct, îmi șterg contul. Bine, degeaba că am Space ID. Am Space ID. Așa că... Da, mă calific! Nu vine să cred. Nu vine să cred că nu mi-a ieșit săritura. Nu vine să cred că nu mi-a ieșit jump-ul. Mamă, ce mică mi-a ieșit jump-ul. Lol, nu i-a picat lui... Nu i-a... Deci dacă îi reușea lui ăla, nu mă calificam. N-am avut super mare noroc. Lol. La Valent. Ok. Bine. E Lucky Kajib. Să un pic, că mă cam băguiești un pic pe tabletă. Voi ce ați preferat dintre Brosa și Roblox? Poate nu o să aleagă Brosa, dar hai, părerea voi. Mi-a dat pum, Sper că m-am cealaltă, sau nu m-am. Stați-mi. Dați-mi că mă băguie. Am început să mergem. Nu știu dacă vreau să mai iau ceva aici. În astea. De asta dacă aș mai avea timp, dar trebuie să mă joc destul de mult. Și mai zis că de asta te-am măcar un skin aici. Așa făceam înainte, să dau skin acum, nu stau gemuri. E ok, acum. Cât avem 17. Haide, acum, ce avem de pierdut?
Ok, mi-a trimis Cosmin o poză. Deci, și-a făcut un nou cont de Roblox. E Lucky KG, boom! De pe canalul ăsta nu știu dacă o să postăm Roblox, dar pe să mai postăm și alte joculețe după Google Play. Adică, nu, mamă, adică nu știu dacă vreți să facem. De exemplu, joculețe. Nu, mamă, rechina explodează. Asta te mănâncă. Arată, cred că poți să stai pe el, dar nu poți să stai pe el. Deci dacă mă... Ce grea mapa asta! Mamă, stă toți aici. Pum, de mau! Și m-am calificat! Mapa, bebe! Ok. Până 16 minute. Nu deja destul de multe meciuri în episodul ăsta și am dat mai cu skin-ul ăsta. O să ne jucăm, cred că și cu Iepu Rashi. O să facem și episod când luăm alea. După asta o să mă mai joc eu ceva. După episodul ăsta o să mă mai joc eu ceva timp. Dar, na. Bine, cred că Stumble Guys nu o să fie pe locul 1. O să fie pe locul 2. 2 o să fie Stumble Guys la mine. Mamă, dacă iau locul 1. Dacă locul 1 îmi dă 25 de gemuri. Acum trebuie să joc super mega bine ca să iau locul 1. Cât de puțin suntem. E bine tot că suntem puțin, că mapa este destul de mare și o să facem destul de mult. Mamă, ce lasă picioara, că e bună dacă pica. Uite, am de ele. Ok. I Lucky KG. What? Mă, ce se învârte ăla? Mă, de ce dă cu atât de mult? Ok. Ok. Dar să nu-mi dea unul emote. Mamă, ce mi-a zis săritura, ați văzut? Ok. Nu mă duc partea a doua, să fie clar. Mamă! Guys, e foarte periculoasă treaba. Like cousin. Vreau să ăștia 3. Lo. Mamma mia, amor. Ok, Jen. Mamma mia. Nu știu dacă ăștia au emote. Mamă, ce lasă pică acolo. Da, picat. Nu, acum ți-i roți puțin. Nu picat încă nimeni. Și este ultima rundă. Aici mi-e super teamă. Acum, dacă nu sunt atent, pot să plec în ultima secundă. Nu. Ok, nu prea cred că am făcut bine că m-am dus. Mă, dar ce perechine e ea? Lucky KG, boom. Nu. Bine, m-am luat coroana. Bine, mă, bravo, bine, guys. Guys, dați un like pentru asta.
Lol, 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 lol. Ok, you rewarded. Am luat locul 1, am luat locul 1. Claim. Stați un pic. Bine, boys, nu mă așteptam. Am 57 de gemuri. Ok, haideți să ne mișcarea încă, le punem ăsta, emotul punem pe ăsta și la hai îl punem pe ăsta, bun. Și ne jucăm, cred că, cu skin-ul ăsta. Dar-am luat, nu știu dacă mi-a luat coronă, dar am făcut win. Nu știu ce am de mă băgăiește într-una, dar e ok. Haideți să-l mai jucăm aici. Acum o să mă joc destul de mult off camera, așa că dați un like, please. What the heck? Ok. Lavale. Bă, Vere, mapa asta este super nașpa. Ne dă cu atât de mulți player. Nu prea ai ce să faci. Poate mulți au emot și te pot împinge. Trebuie să te duci undeva unde este save-us. Nu prea sunt, man. N-am taunt ca să fac alea. Dacă ați ajuns până aici și n-ați apăsat pe butonașul de like, apăsați în 3, 2, 1 și like! Like la acest videoclip dacă vă place și mai aveți episoade de Stumble. Și o abonare. LOL. Ok, am jucat-o super mega bine pe asta. 22, ok. Am și baterie. To next stop. Next stop. Nu, urăsc mapa asta. Urăsc mapa asta. E foarte nașpa. Nu! Ce prostie. LOL. Nici nu m-am atins de așa, am și picat. Ok. Bine, dacă stau în AFK, putem să colectăm destul de multe din astea și... Ce-am pus un neab acolo? Yes, mine. Mai... Ați văzut că nu prea dau cu de-alea, cu bombe. Doar când văd că este un player. Uite, loc. A vrut și el. Ok. Să vezi dacă o să iau de 2 ori win-ul. LOL. LOL, mamă. Mamă, ce era să pic acolo și ați văzut? Ok, am și picat. Nu mai fac collectible-uri. Mai! Ai vrut și tu. Ok. Dacă se jucăm împreună la turnee și alte nebunii, facem chiar 1v1. Eu cu voi. Dați în cea de prietenie razirb.pro1 să ne jucăm împreună. 1v1. M-am calificat, ok. Deci unul calificat. Calificat destul de lejer. Examen română speedrun, lol.
Ok. Oh, oh, ok. Deja. Cea mai bună strategie pe mapa asta este să stai așa. Lol, mamă câte am colectat. Nu știu dacă o să apuc, dar să mă joc foarte mult la eventul ăsta. Ca să-mi iau și eu skin-ul ăla de rege sau ăla de boxor. Așa este destul de mișto. Dar regele ăla nimic cum să nu se compară cu acea rege. Au! Ok, doar 6 trebuie să moară. Deci 7 și unul se va califica. Nu! Că mai gândit că unul s-a ieșit gen. Ok, am făcut prost săritura. Dacă nu o făceam așa prost, cred că reușeam. Haide să ne mai jucăm și la... Haide să ne jucăm și la Block Dash Legend. Nu glumesc, îmi consumă prea mult gemurile. Ne jucăm la ăsta. Dar cum ar fi chiarăși? Cum ar fi? Cum ar fi să iau din nou să iau din nou locul 1 și să-mi iau gemurile. Cum ar fi super șmecher. S-a de 2 locul 1 pe acest episod. LOL. E super mega mișto. Nu cred că e de bine tocmai ce am făcut. Ce se întâmplă când vă rovi și se face așa ceva mic roșu în acel loc? E bine, o chestiuță aia mică am scos-o și nu știu dacă am făcut ceva de bine. Am scos-o acum și de-aia am zis. Chiar nu știu dacă e de bine, dar cred că ne poate mânca. Nu! Nu! Am jucat foarte, dar foarte proști. Cred că suntem 3 să nu ciungem. Ok. Ok. Haideți să mai dăm un match. Vedem câte meciuri mai dăm. Haideți să... Da, mai dăm cred că 2 meciuri, că deja prea ne agromim cu acest episod. Și se face destul de... Mă ars. Dar mă ars, gen. Vasi șeful. Mă, prost. Nu cred că mă calific. Sus. Ok. Stai un pic, stai așa. Poliție de frontieră, lol. Ah, mamă. Lolitas. Hai telefon. Nu. Nu, please don't. Ui. Nu, hai să zicem al 5-lea. Ok. Bun. După asta va fi ultimul meci, că prea ne-am aglomerat în acest episod. Și... Na. Nu prea supăr mapa asta, să fiu sincer. Nu e mapa mea favorită. Mapa mea favorită e Block Dash. Nu Block Dash legendar și Block Dash normal sau Endless. Endless to kill. LOL. Vrut și el. Ai vrut și tu. Mam. Nu, de ce? Bă, chiar n-aș vrea să fie așa toată vara. Băi, ați vrea? Să văd cum este la alții care se uită în acest episod. În acest... Așa. Ce-am pus?
Nu am jucat-o bine. Uite, de să suport eu mapa asta, mai bine să suport cealaltă mapă. Era una și nu trebuia să omor Terry. Nu trebuia să-i omor, trebuia să... Într-un fel trebuia să colegi pănuși și mai multe diferite de alea. Nu mai țin, chiar mapa aia mai este o Stumble Guys? Mai trebuie să colectezi bănuții. Bine, aici noi colectăm toilet brush. Mamă ce kill am făcut acolo. Dar tot nu sunt aproape de calificat. Yep. Ok. I lucky că G-boom. Ok. Nu. Nu mai... Nu, 20. 22. E pur și simplu că nu o fac acum. Trebuie puțin să mai coleg de pe... Nu mai am șanse. Nu cred că mai am șanse. Ok, în fine, hai este să... Da, nu asta va fi ultimul meci și mai dăm încă unul. Haideți să mai dăm încă un meci pe acest episod. Haideți să dăm ultimul meci. Meci la turneu. Aici să dăm ultimul meci în acest episod. Bine, telefon. Bă, dar chiar parcă nu trebuie să se lanseze în 51. 0.51. Alea miticele. Și nu s-a mai lansat. Trebuie să... Nu! Vere. Acolo ce am fost era pur și simplu la noroc, dar am avut noroc. Am avut super mult noroc. Am văzut să nu trebuie să stai niciodată degeaba, m-am mai spus. Toilet brush. Mamma mia. De exemplu, dacă o să așa degeaba și vine o bombă sau una care îmi dă emote, am picat. Sunt rip. Sunt rip totality. Sunt rip totality. Easy. Acum o să mă joc cu camera. Tu need a photo pass. Mamma mia, mom. Ok. Mamma mia, muamu. Mamma mia, muamu, răgă. Mamma mia, muamu. Mamma mia, mamă. Încă 5. Muriți. Încă 4 player. Mamma mia, încă unul. Yes, of course. Mamă, ce mi se bugește mapa. Da, îmi bia telefon. Sper că nu vă supăr că acest videoclip este lung. Cred că este destul de lung. Da. Sper că nu vă supăr, dar acum asta este ultimul meci. Acest episod. Dai bia telefon. Mama, a fost destul de lung. Bă, mă știu că Diamond Demon? What happened? Ok, acum revenim, cred că cu 1, ca să mai stăm atât de... Ce mă enervează ăștia cu emote-ul. Dau emote într-una și nu-mi convine. Ok, în fine, cam asta a fost acest episod de Stumble Guys. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share și un subscribe. Și noi ne vedem data viitoare la un alt episod. Pa!